Bună seara, tenisis mudritori! Gine ne aflăm, tu Gioia, Dimobeti, armânească. Tora seara ne dzem tâși Germaniei. Eu avem un oaspi, ți-l știm de mulți ani, mintiescu că și voi avți de el, Ianco Puznava. Ianco, gine ne viniște Mobeti armânească, ne hărsim să ne vedem după ahăt chiro. Gine va fly, Aristoti rezmătă la este emisii. Ca tu, ca și ahorhit, noi avem întrebări prota ti zărținli armănești a oaspitului ți-l avem, așa că ti plăcărsim și tine să spune dau lucruri ti taifa soia ta, ti zărțin la tali armănești. Bine, eu să ahorhim, că eu faptul cu stanța. Mă ahorhim de cu stanța, sigura. Și eu faptul, eu am doi frați și una soră, ei fură fapt să ceamulia de ghios, fură noi să vină de cadre la terra atunci și zură până 67 ceamulia și după aia smutară cu stanța. Știi de o vineră de cadelater, de câte o vineră? Ei erau tu hoara ekinjik și cuijuk. Ținu mă ștită. Ekinjik și cuijuk și după aia să flare ceamulia. Cu stanța eu ședeam, cum era atunci, au luat una casă cu unica un frate, împărțără douăle, în față erau alți armăi, în cloți erau alți armăi, așa că eu când ajung și la școală, prota clasă, nu zbuream nici ghiner, nu căneaște. Învățătoarea atunci chema pe mama și zice, doamna, aveam o problemă, băiatul nu vorbește românește. Ei, ghine, doamna, vă să zburăm cu el românește. Așa, hurhi. Și mea că de-apoi am învățat și numai și românește, am și multe alte limbi. Pisipsescu că n-ai puțin franceza și germana, și engleza, sigura, le zburăște. Și că nu este un chiar de să zburăște prota armânească, că mea. De-apoi poți să înveți și alte cam alișor. Așa este. Bine, atunci nu era ca azi, atunci nu-ți zburau acasă armânește. Și mi-nduiesc că noi de armâni este mai ușor să înveți altă limbă, atunci când învețași armânește prota limbă. Amatora îți pare că sunt alexele lucrurile, când mă trăiesc la șorițe tora, că sunt tu Românie sau tu alt creator, nu s-a zburat astea și mult armânește când s-a zburat atunci. Păi nici nu a zburau mâncâneaște și știți, noi zburăm toți armânește. Sigur, asta era ca ta să multe tăifuri armânești, pupânii nu știa limba gratului deaua și atunci, sigur, nipoții de care și deama mult cu pupânii în casă, lipsea să zburască mașa armânești, ta să chicăsească unul la altul. Tora mea, s-a lăxi eta, pupânii știu și ei și armânești și limba gratului și atunci nu știm câțele, este cam alișor sușuța și mobetea cu nipoții. Așa. Ți-aduce aminte ai tine alții, dit acel chiro lobânat României, vă spunem m-a amânat că de-apoi bana ti purtă alte creaturi. Ți-aduce aminte ai dit chirolul bănat României și țitoarea are lăsat acel chirot banata. Chirolul care băna eu până la 18 de ani acolo, este împărțit până la 6-7 ani când ești la școală. Eram acasă, era cu armânami, am ieșit de apoi era nica multe armânami. Eu am, nu știu câți erau, 30-31 de prot cu surii și eu eram naimanicul de toți. Și toți mi vreau, că eram naimanicul și amintirea am eu, daima de evanghelismo era zoa Fendi și ne-au toți, cum era atunci. Tiurare, ti mâncare, ti beare. Și adrom obeți și
de seară, după tot timpul beții care erau, apărheau și cântă, și cântau cântecele polifonice armânești și se minte că muzica era sabda daima muzică, era un înțețu două, ascultam și că apărhei la cât să aveam 10 ani, 11 de ani, apărhei să cântul la acordeon și cântam cântece armânești la acordeon. Nu știam că este Mirachi. Un zoo mi căptau ca să cântul cu acordeonul. Nici am un acordeon acasă, mă cânt nica cu el în scândioare. Mușat, mă să știam, vă ziceam să ne cântai pe asta. Mi căptai să aduc acordeonul. Cum fu de-apoi anda luat și apofa să iei, cum luat și apofa să spus tuxeni? Are mult complicat, am fost mult ușor. Fratele meu mare s-avea însurată cu una nemțoaică. Bine, trecură 2 ani de zile până îi aprobare, da? Tu anul 84 s-avea însurată și plecă tu Germanie. Atunci era și de tu Berlinul de Vest. Și el lucra turismul, mamaia, euforie, toate părții, lucra și după un an se turnă iar înapoi, că după a lucrat toți nemții și se turna înapoi veara și când se turnă 80 ținții, mi-a zis, nu, a dat și nouă în invitații, zinim să te vedem, că așa erau chirorile. Era multe zori sfuzi, toate el chirol. Era soia și așa, era zori sfuzi. Eu eram mica la liceu și toată veara ședeam cu Stanța de mult pe șop pe litoral, aveam lucrat ca curier la un hotel pe acolo și știați, aveam legături și cu Xenie și aveam și o Mirachi Zvet. Și atunci când a dră el chemarea, cum zicea, 80 ținții, trecu un an și ne ieși pe 86, când era în decembrie, avea primul carte. Tu și după un an și până 3-4 meși, și nu vine una carte acasă, da, Ineț, puteți să luați pașapoartele. Și eu, în noiembrie, ninte, cât aveam închis 18 de ani, eram ultimul an de liceu, și cu nu vizui, după aia, mi-mindui, cum este stihibă. Vine ora ta, mam, ta să fug. Și după aia, el avea venit, știi, anul nou, și noi vizim pe 1 ianuarie, 87, cu trenul de la București. Ajunsem după 36 de sihați la Erai maștinii? Nu, eram cu părinții. Eram. Cu părinții. Cu părinții. Și când ajunsem acolo, eu mi informai după o săptămână cum este ca să poți să armăi și chirolul țălui era mai simplu, m-ați vrea să armăi, tot era mult bine organizat acolo. Și după aia noi au profesia să dar și a zburui cu informai pe noi să 2 zile să zim. Și nu anserare ei de că era mult ghid, dar a doua zi a zburit cu ei, i-a dus și zici, eu vă șed, că nu vă șed la fratele și ți va să dar, că totul era organizat, că vă negați continuu la sculii și tot. Și până tu sone, zici, ok, și așa armaș. Și după aia, acolo am învățai germana și din august eram iar la sculii și aveai 3 ani zile liceul. Când nu putui să dar maști un an, când nu să dar și lipsea să da 3 ani zile. Și adai 3 ani zile și bitisi liceul și apoi intrai la facultate și adai și facultatea. Bine, adai facultatea și la Berlin. Facultatea OBTC și Berlin. Facultatea OBTC Berlin. În timp facultății eram și la Londra 6 mesi de zile, eram și în Franța 3 mesi de zile.
Da, diploma este la Berlin. Știi din inti limba germană? Nu, Atunci nu. am înțeles, nu. Atunci am Gândesc că fu niheamă zori, că din germana timid nu este una limbă hătălișoară. Așa este, nu, eu din inti știam de pe litoral turiști germani și mi se părea mult complicată. Ama când bănesc un loc și avză tot ziua maș germană, avză la radio, televiziune și azburăște, cum am vrea să mă oia. Și cum știm sus armâni și învățăm două limbi în Și când ai niheamă zori și știi că lipsește adrarea țel lucru. Știam și engleză, de la engleză la germană, este mai ușor și așa am învățat. M-a complicat focul când am învățat franceza, că aveam peste engleză de ani când am învățat franceza. Până strițăm malargul la alta întrebare, nu voi să gărșesc să spunem autoritorilor a noștri că masa e văra întrebare titini, poate să o bagă, să o îngrăpsească, să o live-ul ți zvârtește pe Facebook. Noi va să apândăsim tu chirolul a emisiei viitoarea seara. Și iar până să zicem malargul, voi să te întreb, să știi, îmi spusești că a tăi arată ca de la ter, toate ahoară cu număr și tătăți, eu nu o să nu-i minti cum să spun. Cuigiuc și ecengic. Așa. Și să știm aninti de eu au venit ca de la ter, de cât eu, de cât ții ei erau zona. Se pare că erau din Gaveria. Din Gaveria. Că păpânii aveau murit de mult. Și părinții, când paplu de partea a Fendi a muri, avea 3 ani. Și erau și cu oile și cu cai, așa că nu și zurut un loc. Mai mișcau, da. Și mama zicea că mama ei a zburat că zuțeau, când o zuțea zvârnă, că se bă mare, zuțeau verie. Așa că și veria nu era mare, dar e tora că numai de taifă ai puznava, numai ini de la altuiva, numai ini de la altul. Ma ca să-mi spui niheamă de numai de soi de partea Fendia tău și numai de soi de partea Alidada ta. Culmea este că numai Fendi cum era înainte, nu mai știau. El când a ajuns atunci tu cadrilater și adrară cărțile, se pare că era mult mintimean și că vârgării ziceau Puznava, că pe vârgăreaște Puznava este acel care știe. Mulți vârgări care de la zna, ja znaju ja si zva distrus, am găsit că tu slavă ja si zva aproape de la șteare. Și era ca una părnoa, ei ziceau acela Puznava. Și când i-a dat cărțile, tu când îți zicea cum ții numai, acela Cronia al Puznava. Și așa îngăpseară numai Puznava. Ea un numai inventată. Adrată de vârgări. Adrată de vârgări. Cum adra și mucai cum adra, că mama numai era Enache. Așa, Enache, pe armâneaște este Nachi, sau știu că este numai doar Enache, nu știa să înțecă cât diuine. Dar de multe ori că și la altă dar știu care și alți armâini cu numai de taifă Enache, cu stanța. Enache. Când sunt și alții. Sunt, știți, cu sorinia mea care sunt cu stanța, a rămas se numea Enache. Dar nu știu tora să zic cât se diuine numai Enache. Și asta pare că romanizată. Mi spusești că bitiți facultatea Germaniei. Ne-ai spus că și noi nu, că ți-am zbăgat mai asta tu părăstă seara, ți-o adrăm pe Facebook, că în Chiro, Baia Chiro, Bâna și Paris, Franții. Dit n-auză țiținții până tu dau unii 7. Cum ajunsești Franții? Paris? Cum ajungi la Paris? Dica bunoară cum era armânie, cărvânari de-au acolo, și când o Germanie, când o Franții.
când eram studentul la Berlin, aflai una fată care era studentă și care venea de la Paris. Așa ajung și eu de apoi la Paris. Te-a pisic. Și tot chirolul acela, prin 91, avea venit Nicu Caracota, care fu la voi are 2 săptămâni, avea ajuns și el, poate vă zise, când a ajuns el cu Franție, avea venit la Berlin. Avea trecut prin Germania, că nu ne știam him cu Surin, de-a doilea cu Nicu. Și de la el aflai armânii care erau acolo, de la el aflai de Iancu Perifan, de la el aflai de Vasil Barba, care era la Freiburg. Și atunci aveam ahurhitul eu, că eram la Berlin, nu avea can, eram ploțit singur și aveam ahurhitul să iau legăturile cu armânii care aveau o activitate de armâname când o zburăm de Vasil Barba și Perifan. Care v-ați zis că anii 91, 92, atunci acolo protele și gliate, ți le adrașteni cât zona asta armânească? Așa-ți. Da, mi interesa, eu aveam aflat la Berlin armâni, nu erau armâni, erau oameni care veneau din Macedonie. Și pe chirolul acela nu știa și mult, nu știam că în Macedonie zburau bărgăreaști, că zburau turți, că erau arbinești, toți astea. Și acurhis să informez, dar atunci chirolul acela nu erau atâtea informații cum avem azi. Țineți la o bibliotecă, asapi de armâni, nu aflai ceva. Și așa ți lua legătura și aveam ahurhis mă interesez și să particip de-apoi aia cu armânami. Și mi-nduiesc că și asta a fost un lucru, că de-apoi aia când zici, ți va să da după facultate, va și daoați sau va snec. Gine, eu la Paris ajung și 91 prota oară ca turistul și când ajung și acolo, mi se părut mult mai altul turlic decât tu Germanie. Mult mai aproape de noi, mult mai aproape de cum him noi ca armâni. Și ne-a băut multă hare. De oameni zburăși sau oamenii ți De oameni. Cum erau oameni, cum induiau, cum față de germani. Și apoi aflai și fata, dar ne-a și cu ea cu stanța. Mama zise, m-au adus și oață, înseamnă că vă o iei. Să-și poate să iau, azi vedem. Și n-au de să adorăm nunta cu stanța. Deci maca vrearea te duci Paris. Mea că tu chirolul ăsta care zburăm că bănași Paris și nicași până azi hi secretar la suțata AFA, suțata armăilor de Frânții, care știu că ne spus inihiamă tia este suțată și Nicolae Caracota, de mi luavom și el oaspi maninti, ama care vrei să ne spui inihiamă tia activitatea ta, tu este suțată. Ahurhi activitatea când mă adunai cu prota oară cum ziceam la Iancu Perifan. Ți minte când mă adunai cu el prota oară și ahurhim noi să zburăm de armâni și așa zise, să arăt, că mai vrei să știi de armâni. Și deschis avea o cutie și cutia aceea avea ziarele care zicea armâname, care le adora la Paris pe anii 80 să le pitățea tu Gărție. Și atunci i-aveam zis, bine, avea trecut, aveam ahurhit atunci cu internetul, avea ahurhit e-mail-urile, eram tu cât avea ahurhit și zicea, este gine, ca să dăm, că el zmiduia, să drăm ca un ziar, să drăm să bate armâname. Zici, ziarul e mai complicat, azi să dare ziarele. Așa mult chirol nu am, dar eu ți știu, zici, o să le dar pe calculator. Și având și am chirol, nu se minte exact, știu că pe site le adrăm atunci, am grepsea și 99, și
minduiesc că 99, dar minduiesc că din minte, că țin minte, eram de 2 ori la America și mi-adunai cu armăi acloți și care știau site-ul a nostru. Așa că minduiesc cu la Drai am manite din 99 și aveam acurhit activitatea să băgăm ca să știm așa când la America aveau dat tu ațel chiro site-ul la fărșirotul.org. Asta fu una activitate cu care o adrăm cu Laliancu, avea casete, avea discuri de Toma Caragiu, și eu le digitalizam, le luam și le băgam. Avea unoare la cățaie, îmi dea telefon, zicea, Iancu, că am problemă cu e-mail-ul. Brus petreacă la armăi, cântă-se. Atunci avem pe 3, avea băgat în inghes pe e-mail. Zicea, nu mai fug, nu emoționat. Era mult mare e-mail. Și așa aveam ahurhit noi să adrăm multe prin internet. Cabaia lucru. Și lipsea și să spunem este site armănami.org, ți este șazănica activ. Cum îl minduit atunci? Timini Dalihia a fost un site, eu luai multe informații, are și băgate acolo cursurile te îngrăpseari, după ațel, după tublia de îngrăpseari, ți fost apufusită bitului. Are și alte bibliografii, cărți, nume de cărți băgate acolo, cântiții, mapțâni cântiții și are una secție cu permifici, cu muzică armânească, eu mindesul că nica lipsesc cu băgate lucruri. Cum mindești tine că va aduce arima largă aia și Dalihia are și nali băgate până tora, până tu meslu de sone, până tu șcurtul vizui, că avea bări băgate. Cum lo adrăm aici, după câte chero, pe Narga, lo adrăm la înlăxim de 2-3 ori cu toate tehnologii care se alexește, lo avem alexită. Bine, toate nu le adrai așa singur, avem și alți mulți oameni care contributori, numai acei care sunt la Paris, dar și alți, apurihim să ideea care fu de daima care atunci când azburam cu Laliancu era și adinica pe site hăbări de la armâini luate și la armâini date. Problema care aveam cu chirolul acela este că armâini nu aveam ceva cu care armâini poate să lăxească informația de Sudo. Și de aceea aveam, ideea era și nica și este cum adrați și voi cu comunicația care o dați și cu emisiunile care le dați tituți armăi, ne aveam induit să dăm ceva, oamenii poate să află informația. Când o cafță pe internet, pe Google ceva, toți noi ți băgăm, poți să le află. Nu chiar. Genitora sunt multe informații și când mă treci pe site, vezi mași zații, ultimele dați informații. Vă scapți, și că lipsește să aflăm alții. Așa este. Mas putem să aflăm alți tineri care se cunosc în cheamă cu tehnica. Eu, cu mare mirache, pot să le dau acces la site, să-l îndrăzem și să-l adrăm ca să vedă toți are înăuntru. Tinerii știi, și în secțiune sunt băgate adrese de suțații armânești. Și este. Cu biblioteca care aveți zis, aveam ahurhită să avem cărți care sunt scanate ca să le băgăm carte PDF, în format PDF. Comadară de Trandu. Așa este. Am multe idei cu care ahurhim, am chirolul care l-au avut, nu putut să le dar pe toate, ți adrăm, nica asta cloța. Și că eu vidio acolo pisat că îngrăpsești ca ți vor să îngrăpsească articoli, vor să petreacă alte materiale, poți să dar este lucruri la niscânte adrese de e-mail și ți trecut acolo adresa de e-mail la Nicola Strifon și adresa ta. Așa. Așa că v-ați băga mai este hăbare și sunt live-ul de pe Facebook, ca să vedeți cam multă duniau, care va să aibă simfer să îngrăpsească țiva și sibu publicat aceste îngrăpseri pe site, vă poate să dar aceste lucruri care ați vă le petreacă avau pe adrese de e-mail. Și care ați zburând de din Trandu, mea că avem și o întrebare de la el.
Tu ești de Americi, nemutrești. Nu mă Și trește. zice așa, cum o vezi bana ta tuxinitate? Ca vărăvlui, i ca vărăblăstem. Ți spune sufletul. Nu ved bana toxene ca un blestem. Cât se că de când eu eram mic, bănam, așa este a fost și mine, că se atunci armașul Germaniei. Și când știam cu Stanța, eram acasă, eram cu a mei, dar era că nu eram toxene, că eram în România, erau altul turli, zburau altă limbă și știi, Era și tu un chirom obișnuiești. set atunci, anii 80 România era deep tiuva. Era, te obișnuiești să știi când ajungi și tu Germanie sau după eu să doi eram, eu să doi mi simt ca acasă. Nu am, tu dau si hăței avionul, ajungi în București, nu ajungi direct Constanța, nici ajungeai până Constanța, tu ajungi înainte București. Și cu lucrurile care le voi tu, de ani cu lucrezi, dai mai pui calea. Așa că eram tămerăchii de până 400 ori, mi-adunai cu armâni și acloții, eu ți do, iuneg, mi-aflu cu oameni. Și tățean, nu este un blestem. Eu înduiesc că asta a fost schiebă de bana mea și tățea voi să dați svate armâna mea, acolo eu eram, este lucrul la dai până toara. Mindesu că este una bună urnechi, care să dară toți aței armăi, ți se află pitxeani, pitițiva, te armonami, acolo eu sunt tu, și dară este un lucru cum Iraki, sigur avați vedea și cam mult lucru tu lumea armânească. Ținut zici, tu anii 90, aveam apărut cu site-ul internet, am activitate care nu l-o chiro multul, cu toată organizația de la Congresul de Sadau Freiburg. Eu eram organizatorul șef, mâna dreapta la lui Vasile. Iancu, du-te acolo, ia-ți alea, du-ți. Că chiro că de multe ori nu alegam Iuțudo ca să le îndrec, să-i aduc pe toți armăi și nu ascultam tu ți s-a zburat acolo ție. Mintesc că a fost un chiro mult umșat, de mi când scuși mulți armăi, dit mai multe creaturi toate al chiro. Așa. Și care zburăm tora de armâniții că născuși, așa tibana ta, care armasi ca vărăstur, ca țin numii de armâini, de ești ca lăsara și nescântitoare mult sănătoasi și ahândoasi tu bana ta. E bine, oră când mi adunai atunci aproape o oară cu Chira, care nu eu știam pe Chira Mansu dit cărțile, că aveam, nu știu cum abia ajuns la noi acasă, era carte de cântății care aveau scoasă în anii 80 și știam, m-a știut cărți pe Chira, că nu mi-adunai toată oară cu ea și de daim atunci să ne vedem de multe ori și cu Ian Mansu, cu persoane care... Dar apoi ți fu interesant, bine, la Lian cu Vasile, dar ți fu interesant când mi-adunai prota oră cu armâini de cârții, de tabinișii, care ineau la Paris sau la Freiburg sau când eram tu Americii. O, lățea, dar eu, armană, hetine! Și atunci vezi că tu să zburăm ideea limbă, cum fum influențați, cum fum tu locurile care sunt, cum zburăști, cum să alexiră cu tu, de când armânie vziră, eu erau toți de adun. Și altul momentul foarte care mi-a fost foarte impresionant în mine este când eram Mețolo. Ești în oară Mețolo, în vacanță, și când ajungi acolo și zburam cu oamenii ația armâneaște, mi-a spărea că zburau armâneaște cum zburăm și noi. Acolo zic bună dimineața, zic, vine rătus de Constanța, Tulcea, în București. Și astea fură momentele. Era pictorul, iar găsi numai care muri, care și avea Gheorghe Platare, cu care mi-aveam adunat, ne aduneam daima Freiburg, după ne adunai cu el și la Aminciu și zi 2 zile cu el de adun
Ja vedea të kërcë ku të të historia në minë Shqipëri gërceaște. Deci ghinim cu să ți să dar. Va să înveți limba greacă. Lipsea să înveți și limba greacă. Asta nu puteai să o înveți. Da? Așa că fură mulți oameni cu care mi-aduna, iar mâini care bânează de tu Australia, la Melbourne. Nu pot să zic așa ce numai la tu stora, am bizoi doi armăi de Iuțodou. Hrios, ți-a aduse și aminti. Toraian, nu știu, mas duchești să tine, că îmi pare că nu-ți vedea cât ghini ideală. Mas poți să aprinzi una ideală. Mas să aprind una țiară. Așa, când ai stica mai ghini. Când nu ahurhim obete, era nica soare în afară. Era nica soare, Era nu are soare. Ne spuneți niheamă de studiile atali adrati Berlin, am mai adrat și studii Anglii. Spune niheamă de domenia asta, tu care lucrezi tine, ți turlei de studii adrași și ți lucru adarează, că acă este niheamă alargo de ți vază că lucru armânescu, tot nu are legătură și cu lucrul la românescu, dimitini adra și site-ul acel și mindesul că ai să te ajută de studiile ți le avea adrată. Nu. Să fac cu studii. Eu adra electrotehnică, specializarea fă în automatică și pentru lucruri care le adrai. Automatică ceva și mindesul care legătură cu zona asta, nu? Automatică care adra eu. Automatica care adram eu era automatizam procese industriale. Automatizarea de procese. Așa. Și pentru lucru eu lucrai 4 ani de zile în domeniul de ape, de la api centrala este cum este stații de epurație și centrala de apă potabilă. Să dare apa bună de bere. Așa. Și acolo ți adram automatizam procese, că lipsea ca tu apă să nu ai substanțe și lipsea să drai o automatizare a procesului care era chimic, biologic sau știu ție alte tot lei. Așa că nu aveam ceva cu internetul, nu aveam ceva cu toate astea. Și după ce lucrai 4 ani de zile, tu frății când a hurhi lucrurile astea, atunci mi-alexei și zici, mi-alexei și neștu a hurhita, de tu anul 2000 când alexei lucrurile, prota oară, neștu internet. Că asta avut eu mi-era că s-a dat de acord. Nu aveam învățat ceva. Și aveai marketing digital care a dat șază. După mamutul de Iulian. Tu compania ți lucrează, ai chesesc cu cadar marketing de instituții digital. Exact. Cu ți ajută este lucru? Cu ți ajută? Poate am zis că toate companiile și toată lumea dar digitalizează procesele. Și eu îți ajut companiile să lucrează mai bine cu toată tehnologia care este pe internet, pe marketing și pe aceia care vând. Marketing și sales. Și de astea au ananghe de scânte programe, de scânte software care lipsește slibaz, sunt integrate, este multă tehnică, este multă consultanță în marketing și vindere. Și care asminduim la armânanii ca la o companie, care sunt acele puncte critici care lipsesc cu adusi tu bană, cam cătăieta asta tu care bună? La armânami e complicată treaba. Mă nit că o companie dai un șef. La armâni nu au ca la un șef. Tu zbor să șef. Nu are capitan, mamul are toți armâni, toți capitani, așa? Toți armâni, toți capitani. Bine, nu știu, mas putem să zicem că armâneama să o drăm ca o firmă. Fură minduieri și nica minduieri, sunt fură minduieri. Când s-a dră Consiliul Armăilor,
să flăși capidania acolo, care sibă și să dară. Lucrul nu este lișor, dar mai că him tu să răspândiți, him toți, nu him tu ideolog, nu him cum sunt alții care sunt unic ca tu zelon. Ca la iții companii sunt unei scântii variabile. Așa că putem să la vreun proces care lipsește optimizat. Ți lipsește prota optimizat, mânami. Eu când vorbesc lucruri la clienții care avem, de multe ori, problema nu este procesul care lipsește optimizat. Problema sunt oamenii. Adică, ți voi zic cu asta este că tine poți să dar un proces, să le aduci un program care este nou, doar ca Facebook sau alte care sunt. Oamenii, mas nu vor să lucrează cu aestea, degeaba le bați, că nu le ufilisește. Așa este și cu armâie. Nu știu, putem să dăm un referendum sau să întrebăm pe armâie. Vreți voi? Vreți voi? Întrebăm protații vor. Așa este. Vreți voi să aveți un crat armânescu? Du-te tu, gârție, întreabă. Vreți voi ceva? Și nu știu ce vă zic. Nu e mă betează, ticrat. Nu e vorba ticrat. Se așteptări au armânie de la partea asta lor, armânească, de la armânanii. Așa este, așa. Și știi cum este, că vrem, nu vrem, lumea se alăxește, e un chiro nou, îl vedem, tora, am vărliga din noi, cu partea asta, cu digitalizarea, ți zise și știni. Și m-ați la întreg de un om, vrei să se alăxească bana ta altă soi și el va să zică nu, că voi să eu ședauații, eu știu mine cum este, ca maghine. Așa că nu știu cât nu știu cât am grea ca cât se întreg oameni desi vor zină țiva nou, cât ei. Sigur, lipsește să știm și vor, când știm ți vor, să vedem cum acel lucru va putem să la drăm tu un înau turlii. Așa e. Deci, nu știu, să le întrebăm pe armâini tu si vor, gine, mi duiesc că tu îți va zică că nu vor chiar. Armâname nu vor chiar. Dar apoi ți vor iesa dar ca să nu chiar armâname. Cât se minte cum zburăm de anii 90, un mare lucru care se dă tu anii 90, eu eram și eu acolo, fu recomandarea care s-a dat la Strasbourg în 1333, eu armânii fură precunoscuți ca o minoritate culturală și lingvistică. Cum îi zice oficial, nu minoritate națională, am îngrăpsit cărțile europene ca o minoritate culturală și lingvistică. Și atunci, ce scăptă este ca cratul eu bânează armânie, ajută armânie ca să poate să aibă angătat. Știm cum iau angătat. Așa. Și atunci scălcă multul lucru, dalihia, până să ajungi să-ți da este recomandare. Azi, altul vără, care v-ați poate să dară vără actarii lucru? Nu știu de siti vără alte recomandare, că de mândare, recomandare, vedem cât multul este băgată tu practici de craturile vânează armâni. Am amintit cu și de vără minarii care se ajută la nivel european. Nu știu care altul vără v-ați poate să dar actarii lucru. Mi-gândesc că înainte să dar lucrul lipsește definitiv, ți vrei să dar, care e scopul, eu vrem să ajungem. Masa e scopul, dar apoi poți să afli în cale ca să dai scopul. Doar ziua de azi nu știu care sunt scopul care noi căutăm toți. Paradigmă, exemplu, zic așa, îi se pare de simasi că azi putem să băgăm partea asta de machine translation și pe armânești să avem această variantă pe internet ca să putem să adrăm alăxarea de armânești tu văr altă limbă. Aveam zburat cu un alt armân, Alexandru Demer, care e astăvație tu Germanie, și el avea zis că
vrea să ia legătură cu una firmă de awați din Germania care zice Diepel, nu știu, mă sabzești de ei. De la el am zis. De la el am zis. Lipsește să văd că tricuri unul, doi mești zile noastre bărămnic, azi veți țeadră că sunt posibilități azi cu tehnologia să dar alte lucruri ca poți să dar traduse. Ama, nu știu masivă este doar asiam. Problema este că când mă trăiesc cu și tu România și tu Gărție, eu sunt o Armenie, aici care sunt tuturor tineri, nu ați brăscut toți geni armâneaște, să vă și nimeni am absent. Și asta și un proces normal, că toată lumea zice că peste 200 de ani va să mă abțin linghe, nu mai așa armâna va schiar mămute. Multe altime va schiar. Ei, ama, putem, sadramea, awații tu Românii, prin proiectul acela Învață Armâneaște, a proftusim de adrăm una platformă online de învățare armâneaște, eu acurhește de la limba engleză. Care să știi limba engleză, poți să înveți armâneaște și asta e adrat pe structura de Duolingo. Aestu mea, spunem ștora, iar ați ținut mutrescuții, nu știu, de site-ul aestu înveață armâneaște, poți intra acolo și care să știe engleza, poți înveață armâneaște. Are și audio, poți să afză cum zic cu zboarele și cum zici și astea adrat pe structura de Duolingo, așa cum poți să înveți altă limbă xeană, așa poți să înveți și limba armânească de acolo. Mai mult, nu știam de Duolingo, am vas mulțumesc cu Shopia. V-ați băgat nica o oară legătura așa, ați sunt live și v-ați petrisăm și ați și pe e-mail. Ti turna și de-apoi era Germanii și acolo, chiro din 2 ani, era prezidentul la Asociația Armăilor de Germanie, care a spus, să spunem, dau lucruri, Asociația asta, care este catastisa azi cu Asociația și mă să știți planuri are genitori. Atunci când ajung și eu 2007 pentru Germanie, aveam luat legătura cu Kira, cu Iani și cu armenii care erau pravații. Știi că Vesit Baba era una soțată la Freiburg. Și de-apoi lipsea să dea soțată, nu putea așa de știți cum era. Și cum eu vin de la Paris cu toată marea mea experiență cu la soțata armăilor, ziseră, Ianco, hai să dăm o altă soțată. Și la München este ghinică de München cu săbă mare. Și atunci la München și de și Alexandru Demăr era. Și acurhim noi, prota ți fu mult complicat în Germania, este să dăm soțata asta. Nu poți să dar una soțată așa care e sibă precunoscută, că pășaoații este administrație mare, te caftă, va cărți să ajungem să luăm și un avocat ca să ne ajută, că aceea care hizvoiți si vreți. Și gândesc că un an de zile ne luptăm până avem soțata ca una soțată cum s-a dat la setul Germaniei. Și de-apoi avem o activitate mare atunci, că adrăm site-uri și acolo sunt site-uri în internet, adrăm și site-uri de la Consiliul Armăilor, adrăm și site-uri de la soțată. În Germania nu sunt așa mulți armăi. Ce lipsește este să avem alții care poate să lucrează cu noi, că noi au ieșim și până tu soni, când ne adunăm dai mai idee. Este Kira, Iani, Marius Caceona, este Elena, nepoata de Kira. Care tora îmi pare că este prezidentă la asociată. Care tora este prezidentă la asociată. Și sigur noi să vrem ca cu soțata asta tu Germanie, sibă armănii precunoscuți și aveam ahurhită Kira adră multe lucruri, adră andamusi cu alți la universitatea
de Frankfurt să aveau odată lucruri și să aveau odată. Mai este un lucru, lipsește să ai multul chiroș, să alți țudoși, să dai, așa că cu una mână de oameni nu puteau să dai și multul lucru. Medi, văran de zile aveți și alți armăi prea clopiri Germaniei. Una taifă Mihai Gheorghe cu taifa, este și el acolo din 2 mei și aproape un an în Paricau. Și că vai Petricen și lui Hăbari. Și eu și adia? Și un că săpătăra nu ticnești cum are, mai este mult aproape de Luxemburg. Ei lucrează cu vestea lui doi, lucrează Luxemburg și șed Germaniei. Ok. Se ia contact cu masa aibă Chiro, Mirache să dară lucru armănesc? Chiro nu știu cât are, care dau fitiții nieți. Mirache știu că are. Okay. Și că vă spunem să ia legătura cu voi. Chira știi sigura și că va fi lișor să intră tu moabeti. Mă să știți vă altul plan cu Arisuțata în care a spus să spui cum este mediul ăsta asociativ de Suțati, tu Germanii, are vă îndrupare de la cărat? Nu. Are un tu România aveți îndrupări? Tu România de Suțati, ca fi un om ți lucrează, poate să da un procentul de impozitul, de taxa pe amintatic, poate să-l da câte una suțată. Am asigurat, lipsește să zvasa, dar restul lucru nu se ia de preun automat. Și pe de altă parte, companiile, pot ditația taxă, ți-o da pe amintatic, ca fi an, una comată pot să da cât suțati. Am asigurat și ale, lipsește zbor să da restul lucru și să știi că pot să da restul lucru. Și mă gândeam desi este vără actare turli de andropare și acolo Germaniei. Este și tu Germanie și tu Franție, le avem, parazii care se adunară, sunt adică îți dau parazi la suțată și este ajutorul ăsta de la impozit care parazii pot să scazi de la impozit. Nu ne adunăm de mult cu toată pandemia care fu de ani de zile. Ne aveam adunat, ne adunăm, mă gândesc că Niculache a zburat, ne adunăm la Paris, are vână mes de zile, avea venit și Chira și Iani, tot o oră ne adunăm armânie, 30 de armâni, poate eram toți de adun la Paris. Bizumul cadru îmșat. Tricur, m-am Era și Mihai Sima, venit de Lyon, de Clermont-Ferrand. De Clermont-Ferrand. Așa că nu him și mulți și nu him toți de adun. Când am zis Clermont-Ferrand, sunt 500 de kilometri până vine. Chira vine de la Frankfurt, eu vin de la München. Se adun toți la Paris, nu este așa ușor. Cu activitatea, cu internetul, cu site-ul, cu Iuțudo, Duțichira, Iane și Niculache, Nica cu organizațiile europene, cu ENU și alții care mai fură. Și doar mă abțin, cu un chiro, anii 2000, eram Iuțudo. Iuțudo erau reprezentați, cu Nubânaș, profesorul Vasil Barba, și el a legat Iuțudo. Sadrar, armânie, nu hima și necunoscuți. Mulți oameni știu doar la un nivel, ca să zic, de state, abzără care sunt armânie. Știi cum este asta, că tine știi din zona ta de lucru de marketing digital. Lipsește lucru să spui ca fi ca să rămână tu mintea omului. Ca să rămână tu mintea omului. Ca și masa drăm au așa acolo că te vor activitate de asta de aduțare, o actualitate, a ți este armânului, armâna mea, poate să nu acasă cât loc. De multe ori noi auțim minduielii care le avem, este cum putem să ajutăm noi pe armeni care sunt acolo, ți iubănează, auții ți se ajută în balanță. Mare ajutor nu poți să le avea. Mai să vrem să ne ținem limba și cultura și toți avem, este acolo, eu sunt mai mulți. Aceia care zile care se răspânde.
Cum vezi tine armâna mea azi, de acolo, de alargul, de München? Și ți mindește că ea stixichi tu lucrurile armânescu, ți lipsește adrat. Întrebarea nu este lișoară, mas era și lișoară. Mă le găseam pe toate și le răspundeam în toți România. Adevărul este că de mai mulți ani de zile, și cu pandemia care a fost, și eu personal, apoi un perioadă, eu adram absent de armâna mea. Vine cu site-ul, ne-am folosit cu Nicolae Trifon, să mai îndrezem ceva. Eu aș și vedea auditora, tot se drădu de la dimandarea, mi trebuie să trăiești, dar foaia până în 2000, nu știu, ținți 2010, atunci îmi pare mai mult. Era mirachea mai mare. Era mirachea mai mare, să adrau, ne adunam. Și după aia, bine, poate că și eu doar mai auși, mulți după aia muriră, Freiburg, nu se mai adrară congrese. Și era mai larg, bine, se adunau, știi, Rana, se adunau, Iuțudo, cu Consiliul, cu toți. Și eu nu am tras parte din Consiliul Național, nu am informații, ți îmi zic, ananța armei, știți, nu poți zăctorații, lipsește la armei, avdu, că s-a dar multe, București, Constanța, și tu gărții, să îndreapsele lor, nu este cum era, are în Inglistea și cama, armâie tu gărții, nicăle era frică să arburască armâneaște pe stradă. Și acolo se îndreapsă, Atena s-a dat arătoarea teatru pe armâneaște, Chira era mai multe ori pe acolo. Așa că lucrul, Verea, noi zburăm de Verea, eu are și un muzeu armânesc cu țara. Așa că lucrurile sunt așa cum sunt. Iar eu vrem să ajungem. Și asta Mindrescu că este gine ca, eu știu, Consiliul sau alți armei să adună unoară pe an, să mânduiască, ți vrem să adunăm cu armăie. Eu vrem să adunăm. Ți vor armăie. Lipsește să ne tăxești, ca la Antaradă, Andavazi în București. Așa? Vă să analizăm în Andamusi. Ca să ne spui, dit mutrita ta, cum lipsesc cu băgate pe carte lucrurile și cu ți lipsește ea curhit și cu ți lipsește să avem tu minti cam ahândos. Eu mi-nduiesc că sunt mulți armâni acolo, și tu românii și tu alte caturi care poate să dară locurile. Vor întrupare, ajută mult și una mutrită dit un om ți lucrează cu aceste lucruri, cum se știe cu marketingul la studii digital. Tu n-au lumii tu care bunăm azi. Și mi că are amintate și dit un ahtare mobeti. Bazin să vedem mai București, nu lipsea și zinda și să știi că este Armânia registrat, putem să putem amplifica că nu am problemă cu asta, m-a zis, așa că masa dați bunoară un Andamus, să știu dinainte, pot să-mi organizez zin maște Andamus, nu când nu văd eu, când nu neg eu, ne scânt ori, îți ved soia cu Stanța și nici nu mi dinisesc cu București și direct la aeroportul mi-a cu Maxe și neg direct cu Stanța. Bazin bună azi vedem. Eram în țărțul. Deci activitatea mea anii 2000. Minti, Iuvani, nu poi ne scânțani. N-avem adunate la Societatea Culturală Armânească de București. Așa. Tora, care aveți vrei să spui ți alti mirăchi ai pasiuni și cum afli chirotiele? Gine, ne spusești ahurhită că țarii hare scânță cu armonica? Cu armonica. Ți pasiune am. Când am chiro, când tahinările de la 8 la 9, ne scânt eu joc tenis cu sos, îi colesc de la lucru. Cumva și în mișcare, nu poți să tu ziua mașină. E maca de cu Stanța de și Simona Halep, care lipsește jocuși tenis. Jucăm tenis, așa că
Zis când eu joc și tenis, când o am chiro. Și alte pasiuni. Nu zbură mici, eu am 4 ficiori, 3 ficiori și una fată. Se bănează. Și tu ți-a răspândiți? Cât sunt tu din mări? Care este mai mare, care e mai niclu? Fata mea mare are 6 prăinghi de ani. BTC facultatea, tora caftă de lucru. Piciorul mea mare are de apoi 4 prăinghi. Ce sprăinghi va să dară peste 2 săptămâni. Mica la facultate. Alexandru are 19 de ani și are la facultate și Iosif este mai maniclu, are 17 de ani și tora va să dară bacalaureat. Tu sunt mea. A scăpat de naima mării Gailezi. Tora sunt o picalea lor câtă facultate acolo, câtă lucru se bănează. Așa și cu ei, îmi chiar chirol, îmi cheamă și cu ei. Asta este un alt mirachea ta. Așa că este cântarea cu armonica, tenis și taifa. Sunt unele scânte mirachi molto păidisite, molto moșati. De care ne apropiem de bitisita, am abetia noastră. Știu cum de bitisita avem acele întrebări grele și de care ne spusește a horhită că ți-aduți aminte de cum era la andamusile de evangelismo când venea toți pe orare și cum i-am zis cum cânta. V-ați întreb prota și prota de un cântic armonescu de țarii Hari. Acele poliponice nu țin minte cum erau și se cântau. Eu știu că un cântec care ne-a avut Hari când a trăit nunta era armâna, nu mai ea, nu știu de câți așa și văd că ascultul, nici aveam casete, cum erau, cu CD-uri, cu MP3-uri, toate astea toate dispărură și toți ascultul cu muzică este pe Spotify, sunt unii cântiții și are până 2 ani de zile când am văzut că cântiți vechi armânești care se știu de daima, nica sunt o cântate, nu? În Trandafie, ca și la Firida mea, când eram în nuntă anul care avea trecut, cântau și pe Muncăneași se cântau. Anda este tora în cântec. Cântec îmșat. Cântec îmșat, dar e cântec mult vechi care sunt așa că eu crescut atunci cu cântecile al Hristălupcii și erau toate cântece care se cântau, așa că ne interesăm la Alanti dau întrebări de bitisită, mai avem și vără de arbinușii, Piro Zguri Mindescu, zgâve, care nu ați. Zic că te întreb, să știi care este catastisea situația tu arbinușii. Tora nu știu, să știi tine de acolo de Germanie care este catastia tu arbinușii, ama desiști țiva. Nu am legături mult cu arbinușii. Și nu pot să zic ție este tu arbinușii. Avzim aș că ce sabde și țiprit media, că mulți tineri de arbinușii caftă să fugă și nu știu că tu să forți fugă în Anglia. Tu să forți fugă Anglia și ca să treci Anglia, ajung tu Franție și de la Franție sunt o organizație care îi trec clandestin noaptea cu bărțile și nici nu s-a durat tragedie mare, nu pot să zic, nu știu, ți sfații pe arbinușii. Poate ne spună, ați băga întrebarea, va sfată să ne spună cam am multi. Este zorii să știi de Germanie, ți sfații tu arbinușii. Alta întrebare de câtă bitisită este ți măcare armânească țarii Hari. Ți măcare armânească țarii Hari. Noi măcam daima acasă când aveam daima caș și piperche.
și pătrunjeane. Așa că piperchi binicate, piperchi țărgăsite cu caș, asta da și dai mașă. Măcar aici vrem toți, Sony. Și care limba ne este aproape de gean, ați adiționat întrebare, este ți zbor armânescu țari hari. Ți zbor armânescu iare hare. Ți zbor armânescu iare hare. Sunt multe zboare armânescu iare hare. Zânăși mai multe, nu cât timp. Eu dai că nu nec mitonul cu stanța așa zburăsc, că ved că mulți a zburăsc cu mult mă cunește. Inima rișor, tot ziua sunt acolo și eu când a zburăsc cu ei, gini, nu le zic tuti armâneaște perfect, multe nu le știu, pe mucăneaște cum erau, nu ini zborul, pe armâneaște când a zburăște și când să-și cântecele care sunt mult cântete vreare, când a zburăște zborul vreare, este un zbor mult umșat. Am mult zbor care în iar hari, este zborul armânescu. Nu știu cât se armânescu, când zic noi him armâni. Mi se pare că este mult un zbor care mulți nu la chechesescu, ama este țihim noi. Are legătură cu geanul nostru și de care zburăși de vreari, noi o ducim mirachea, vrearea ta, ti partea asta armânească, pri tot lucrurile ți l-o adrași, em tu ghirmânii, em tu frânții și nu agărșim că ne tăxiși că vă vedem București. Dați-a tora, ca dus tu bitisită, față Hristusim mult timp obeta de tora seara, că tu nu știi chirolul tău, știm că e mult acățat, de mi-ai ștaifă mari și lucru mult la ți-a dar ca fi zu, Hristos ternica unoară și să urăm să imnă tot ambar. Hristo, invitație, interviu, cu mare hare, că are multul chirol, nu a zburăi cu tine, nu vizui mâine de București, am avut să vedem, la zi în Așa și bă, cât cam avoia. Seară bună! Seară bună!